Hei, salutare tuturor și bine m-am regăsit la un nou videoclip de pe acest canal cu voi este Pigeon Life România. Iar astăzi vă voi mai prezenta puțin porumbei și doar porumbei. Aici, după cum puteți observa, au venit acei doi pui acasă. Aceiași cu fratele ei de aici de sus. Trebuie să vină băiatul acela să-i dau înapoi. Stați să le iau și mâncarea. Le-am dat mâncare. Să lăsați că le dau după aceea, pentru că aceasta o dau jos de aici. Masculul acela l-am lăsat 2 zile singur. După aceea am băgat femeia lângă el și o bătea. O bătea foarte tare, pe și pe acela. Și am băgat înapoi să mai obișnuiască și după aceea îi voi băga iar. Aici oul acela nu era bun, l-au dat pe și l-au spart. Acest ou posibil să fie de jucător, dar nu știu de ce jucător, de la ce este. L-am lăsat aici crezând că se va așeza pe el să plăcească, dar nu. Pentru că am mai depus unul aici. Și uitați aici puișorul acesta. Este năros. Păcat că este corcitură. Acela. Și acesta. Și acesta este năros, doar că are ciocul alb. Așa, ce să mai prezint aici? Puișorii aceștia, aici le-am pus niște frunze de salcăm. Uitați, aici le-am și tăiat-o. Uitați și pe aici. Sunt foarte bine hrăniți și ei. Uitați. Și acesta va fi un vânat complet posibil. Uitați-vă, o să fie vânat. Uitați, se bate cu masculul acesta. Iar acesta va avea și niște alb, după cum puteți observa și pe aici, pe la spate, și pe aici, pe la picioare. Și aici va avea câteva pene albe. Și la aripa aceasta va semna mai mult cu tatăl său acesta. Să vă prezint și pe acestea, trebuie să le fac curat la pui, în general la cuiburi. Pe aici nu prea le fac curat pentru că nu prea este mizerie. Uitați acea femelă, s-a obișnuit aici, s-au obișnuit toți. Acela a început să cânte. Unde este? Care? Acela, vânătul acela, pe vânăt. Rolul acela. Uitați-l, este foarte năros puiul acesta. Posibil să fie un mascul. Este foarte bine hrănit. Și el și fratele său. Uitați, sunt foarte bine hrăniți amândoi. Guți amândoi. Pe aici acesta va avea tot așa puțin gri, dar va fi tot așa negru. Vreau să văd dacă și acesta va fi tot mascul, pentru că perechea aceea de pui, prima lor pereche, a fost amândoi masculi, adică acela este mascul. Și unde este celălalt? Uitați-l acolo. Acela este tot mascul și posibil ca acesta să fie tot mascul. Uitați, acesta să fie tot mascul. Să văd dacă perechea asta îmi dă doar masculi. Pentru că va fi o problemă dacă îmi dă doar masculi. Aici nu am ce să pun. Am perechile. Uitați aceasta. Încă le caut mascul, nu găsesc mascul. Să mă duc să dau la schimb o jucătoare din acestea două pe negru. Și să iau o femelă moțată. Să văd dacă are acel om o femelă moțată. Dacă nu, voi lua una bălană și o voi lăsa să scoată până crește acela. O voi lăsa la pereche cu moțatul până crește celălalt. Să văd dacă acela va fi mascul și voi băga să am pereche de bălani. Dați aici, le pun eu. Ce rămâne? Nu ieșe. Uitați, ei vor să iasă afară, le este foame, dar uitați că mai au mâncare.
Dacă se aude niște zgomot, găsesc că toarnă asfalt la mine pe stradă. Stați să pun pe pauză. Așa, pentru că trebuie să am grijă să nu iasă afară, pentru că acum este cald și nu vreau să dau drumul acum. Stați aici mai puțin, dar mănâncă. Mi-am pus de data aceasta o cană de orez, văd că mănâncă. Stați așa, aceasta este hrana, deci zic că este destul de bogată. Cam atât le pun în aceasta. Stați, și aceea s-a învățat, mănâncă. Asta îl scot de aici. Uitați, uitați ce hrana. S-a dus la mâncare, stați să le pun și aici. Aceasta hrănitoarea aceasta o pun doar pentru jucători, dar se mai duc și voiajorii să mănânce din ea și ceilalți porumbei. Uitați, această jucătoare care am dat-o la schimb, zici că este de viață aici, adică se bagă la mâncare, nu are nicio treabă cu ceilalți porumbei, pe când aceea mănâncă doar de acolo. Uitați. Asta să nu iasă afară. Dar se duc și mănâncă și ceilalți acolo. Le-am pus sătăpătări acolo pentru că jucătorii nu prea vineau aici să bea apă și le-am pus acolo, pentru că aceștia sunt obișnuiți și se duc. Recunosc adăpătoarea și n-au nicio problemă. Uitați. Mănâncă, le este foame. Aceea caută să depună iar ouă. Le pun și aici. Le-am mai rămas niște mâncare deoarece le-am pus și aseară. Le-am pus dimineața mâncare și seara o aveau terminat, le era iar foame și așa că le-am mai pus și a mai rămas. Uitați, acolo s-au dus și jucătorii, acela nu prea este obișnuit, deci l-am ținut mai mult aici și de aceea. Așa și da. Uitați, bagă și capul pe aici, așa făcea și jucătoarea cealaltă. Băga capul așa să mănânce. Și deoarece au gâtul destul de lung. Mănâncă. Același cheamă femeia la cui. Nu am găsit femeia la cui. Trebuie să-i caut. Nu găsesc. Vreau una dacă nu contează culoarea. Doar așa să fie năroasă și mare pentru masculație. Să văd dacă acela în perecheea aceea am dat doar masculi. Pentru că o voi schimba dacă am doar masculi. Voi împerechea femeia aceasta posibil cu acel mascul pentru a avea alte noutăți, adică mai multe culori. Și femeia aceasta să-i dau unui prieten cu un mascul care este la început și el cu porumbei și aceea, pentru că și eu am primit și aș vrea să dau și eu. Așa. Da, și cam acesta a fost videoclipul. V-am spus că va fi un videoclip doar cu porumbei. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, subscribe și să activați clopoțelul pentru a primi notificare de fiecare dată când postez. Și aș vrea să vă mulțumesc pentru cei 76 de abonați și sper să facem cât mai repede 100. Da. Cu voi a fost Pigeon Life România, iar noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!